Salutare fraților, eu sunt Alex și astăzi o să facem un episod de Clash Royale. Abonați-vă la canalul meu și dați cât mai multe like-uri. Mai am un pic și intru în arena 8. Nu. Cine a pierdut? Dicu meu. Să intrăm și să jucăm. Să facem ceva lui prostul ăsta. Uite, m-am grăbit. De ce merg ăștia așa repede? S-ar putea să-mi ia turnul. Da. Sau nu. Nu mi-l ia. O să așteptăm sau nu mai așteptăm. Dau aici furnace-ul. Dau aici gămnihutul. Și acum începe nebunia nebunilor. Fac ceva la prosta. Să văd dacă să-mi iasă. Am distrus tunul. I-am distrus tunul! Rect! Hai furnace-ul. Nu tunul, nu tunul. Mai dau aici unul. Credeam că mi-l distruge pe amândoi. Mi le distruge pe amândouă. Cred că îi distrug. Cred că îl bat. Nu-l bat. Cred că îl bat. Nu-l bat. Cred că îl bat. Nu-l bat. Hai să dăm un furnace să-i distrugă. Și l-am bătut. L-am bătut pe fraier. L-am bătut pe fraier. L-am bătut pe fraier. Maia. Remuin. Să încep cu furnace și cu goblin hot. Pun ăsta și nu. Ce prost sunt. De fapt nu sunt. Lasă să-și facă de cap acolo. Mi le fac pe ale mele. Vedeți, frate, de ale tale. Și nu te atingi de turnul, băi, fraiere. Fraiere. Am dat și rage. Să-l las măcar cu 1000. Nu-l las cu 1000. Nu-l las cu 1000. Nu-l las cu 1000.
Oh, ce m-am fraierit! Mi-a luat turnul, mi-a luat turnul! Mi-a luat turnul! Mi-a luat turnul! Prostul ăsta de Damblagiu. Nu, uitați-vă și voi la el. Uitați-vă și voi la căministul ăsta, uitați. Ce-mi face el acum? Ce face el? Ce dureri de cap îmi dă, bă, mi-a și... Hai, uitați-le. Haideți, mă, și voi. Cred că i-am distrus tunul. Oh, yeah! Mai încet. Spaima și acelerar. Încercăm tot acum pe partea cealaltă. Oare să fac una de-a mea? O nebunie de-a mea? Hai că fac. Bă, dar ce nebun sunt! Bă, ce nebun sunt! Îi distrug wizardul la căcat. Și tu. Ce vrei, mă, fraiere? Vrei să-mi dai bătaie? Nu-mi dai bătaie, că e prea greu. E greu cu Alex. E greu cu Alex. E greu cu Alex. Băi, fraiere. Fraiere, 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 fraiere. Ah, vrei să-mi dai dureri de cap. Mai vorbim noi, voi, fraiere. Ce, mă? Ce? Vorbești cu mine de nesimțit tu? Băga mea, își făcea mea și în gura ta, în bafta ta și în nația ta de copil tâmpit! Copil tâmpit! Ce copil? Oh, două wizarduri! Două wizarduri! L-am zăpăcit, l-am zăpăcit, l-am zăpăcit! Bam, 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 bam. Cred că în episodul ăsta o să facem 3 win-uri. Ăsta cred că o să fie ultimul meci. Bum, bum. Hai, wizard. Uite, mă, ce copil nesimțit! Cum îndrăznești, mă? Cum îndrăznești? Copile tâmpit. Hai, wizard. Dă lecție de bătaie. Așa. Egal. Bombastic. Bombastic. Fantastic. Bombastic. Fantastic. Bomba. Dăm prima dată aici. Bum. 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 Mă, prostule, hai să-ți arăt eu ce înseamnă să te joci Clash Royale. Da. Acum mi-arată el ce înseamnă. Hai, fărnesule, mai repede. Ai, cât ți-am dat. Rect! O rect, mă, prostule, rect. Îl confrucți pe Alex. Măcar să facem 3 win-uri. Hai, Sparky, hai, încă o dată. Este, mă, bine, Sparky. Are Electro Wizard. Are Electro Wizard. O să-l scatem repede acum. Horde. Hai, Goblin Barrel. Stai că fac iarăși din nou. Încerc pe turnul celălalt. Hai, mă, Wizard la Wizard. Hai. Pun 2 Wizard dacă totul e deștept. Goblin Barrel.
Mi-a luat turnul! La trag aici cu Goblin. Îi pun aici să fornez. Mi-a luat 2 turnuri. Bă, copil bătut de soartă, mie l-a luat și pe al treilea. M-a bătut. Să jucăm și unul în arenă. Nu mai jucăm și în arenă. Hai, papa, fraților, sigur o să ne vedem și data viitoare.